revenim la tema de astăzi, care este: cum îți ocupi timpul liber când mergi la toaletă? Adică ce faci? Ce citești? Ce asculti? Cum? Ce... Nu știu, foarte curios. 021 252 2642 este numărul de telefon la care poți să mă suni, sau 1872 SMS cu tarif normal. Sună-mă, scriem și spunem cum îți ocupi timpul liber la toaletă. Avem niște nebunate aici care au scris așa: eu când sunt la toaletă ascult Pro FM, dar tu ce faci? Zice Ștefan. Bă, eu să știi că poți să vezi ce fac dacă intri pe Facebook, pe Pro FM Facebook sau pe Facebook-ul meu. O să vezi exact ce fac. Hey, dude, ceva nou! Fac beat-uri pe drum machine, în clima, poziția gânditorului. Fac rime, ne spune Dragoș. Bă, foarte tare! Sună interesant. Eu când merg la toaletă mă joc pe jocuri pe telefon și ascult Pro FM la căști. Sortez rufele pentru spălat, ne spune cineva. Căștile pe urechi, apăs pe odorizant să nu mă plictisesc. Încerc să mă dezbrac de bluza, de pijama și să-mi scot ciorapii, sunt neapărat picior peste picior. Wow, wow, wow! Hai să avem și un ascultător. Să vedem ce face. Alo? Alo? Hello? Alo, zi? Alo? Da! Bună, eu la toaletă mă joc cu cățelul meu care mă urmărește peste tot sau mă joc pe consolă. Stai așa puțin. Deci cățelul tău te urmărește peste tot. E un cățel de pluș pe care îl ții agățat de tine sau e un cățel pe bune? Cățel pe bune. Și cum îl cheamă? Snoopy. Nuti? Snoopy. Snoopy? Da. Extraordinar, așa-l cheamă și pe cățelul meu. Eu am un labrador. Noi bine polonez. Da, Snoopy îl cheamă și pe al meu. Păi și nu ai spus că n-are voie să intri acolo? Eu intră pe tot. Am înțeles. Și te joci pe consolă, nu? Da. Am înțeles. Păi și e distractiv, nu? Da. Câteodată uiți să mai ieși. Mersi mult de telefon. Distracție plăcută, ce să zic? Hai să mai